Lucrările de modernizare a școlii din Orlea sunt în plină desfășurare pentru ca unitatea de învățământ să fie adusă la standarde europene. În această perioadă se lucrează intens la schimbarea acoperișului, înlocuirea tâmplăriei și a pardoselii, precum și la modernizarea instalației electrice. Investițiile sunt finanțate din fonduri europene prin Programul Național de Redresare și Reziliență, valoarea totală a proiectului ridicându-se la 1,6 milioane de lei. Deputatul PSD-DO Temil Albot a vizitat recent șantierul pentru a urmări stadiul lucrărilor. Domn primar, lucrați la încă un proiect important pentru localitatea dumneavoastră, reabilitarea termică și eficientizarea energetică a clădirii școlii. E un proiect care mie mi se pare amplu, un proiect frumos, un proiect care ține cont de noile tehnologii în domeniu. Vă urez succes să-l implementați și să mă chemați și pe mine să văd forma finală. Este un proiect finanțat prin PNRR. Într-adevăr, se numește reabilitare moderată a clădirilor. Vedeți bine că am decopertat exteriorul, va fi un termosistem de izolație. De asemenea, toate podelele sunt cu încălzire în pardoseală. Vor fi inclusiv electroconvertoare pentru aer cald și aer rece pe timp de vară. Kitul de panouri fotovoltaice. Încălzirea se va face cu pompe de căldură, înțeleg? Încălzirea este pe pompe de căldură. Iar curentul consumat va fi produs de panourile dumneavoastră fotovoltaice, care sunt incluse în același proiect. Da. Geamul urmează și ele să fie schimbate. Se va trece de la sistemul simplu la tripan, de la dublu, că avem dublu, dar se va înlocui, toată tâmplăria va fi înlocuită. Elevii și profesorii care în prezent își desfășoară activitatea în grădiniță sunt nerăbdători să revină în școala complet modernizată, un spațiu care va asigura cele mai bune condiții de învățare și predare. Parlamentarul oltean a stat de vorbă și cu aceștia, asigurându-i că noua școală va oferi cele mai moderne condiții de învățământ. Enorm de utilă, adică este binevenită, de mult încercăm. Eu chiar am înscris școala acum 3 ani pe harta Edu, necesita investiție școala, clădirea școlii era deteriorată. Domn primar a tot încercat, am mai reparat pe aici pe acolo, dar banii sunt insuficienți, bineînțeles, în primării. A găsit această portiță. Noi ne bucurăm, abia așteptăm să ne mutăm. Da, într-adevăr era nevoie și sper că acum o să fie mult mai frumoasă ca înainte. Era veche, trebuia schimbată. Vă durea să se întâmple acest lucru. Da. Ce vrei să te faci când o să fii mare? Polițist. Polițist? Băi, și tu? Tot polițist. Hai, nu pot să cred așa. Și tu? Eu vreau să cresc și să fiu dansatoare. Dansatoare? Da. Foarte bine. Și să cânti. Foarte bine. Și tu? Designer de haine. Pe lângă modernizarea școlii, edilul din Orlea a promis că va amenaja un teren de fotbal în apropierea noii unități de învățământ. Această investiție suplimentară va oferi elevilor un spațiu adecvat pentru desfășurarea activităților sportive.